Salutare tuturor și bine ați venit pe canalul meu. Astăzi voi amesteca slime colorat, dată cum s-a văzut și în thumbnail, cu Nivea Men, Corona și ca să știți despre al treilea ingredient, stați până la sfârșit. Primul slime. Nivea Men. Deci asta nu-i, știți bine, nu-i shaving foam, shaving cream. Ok, amestec. Cam asta face crema de ras unui slime. Oricât aș încerca, mai tare se sfărâmă. Bun, acum al doilea slime, în care voi turna Corona. Nu vă speriați. Las un pic să văd ce se va întâmpla. Se aude după ce scoată degetele din slime? Că tot a zis cineva odată în comentariu să pun bere. Ce credeți, să-mi bată slime-ul sau nu? Da, slime-ul acum e, după cum se vede, e foarte, foarte beat. O alcoolemie de 2%. Cred că zic corect. Asta e. Slime-ul e prea beat. Îmi pare rău, îmi cer scuze, că am dat prea mult de băut. Acum urmează al treilea slime. Al treilea și ultimul slime este același slime care l-am folosit și prima dată, dar de data asta voi adăuga zăpadă. Multă zăpadă pentru un slime, dar acum și slime-ul ca și zăpada e rece. Vă place cum pocnește? Slime-ul parcă e mai tare și încă e rece. Da, cam asta a fost. Aștept comentariile voastre și sugestiile. Mulțumesc, o zi bună!